Au apărut acum multe modele de camere și poate, nu poate, cu siguranță nu o să știți, unii dintre voi nu știți cum și ce să alegeți. Dar și pentru că am observat pe OLX, sunt anumite persoane care duc o adevărată campanie de dezinformare, au poze care nu sunt adevărate, sunt modificate, sunt unele produse care nici nu le au, au dat 80-90% din text sunt de la descrieri de la produsele noastre. Unele poze, dacă o să vă uitați cu atenție, asta vă zic să aveți grijă pentru că sunt anumite persoane pe OLX care nu mai au niciun fel de scrupulă și n-aș vrea să-i numesc escroci, dar duc o adevărată campanie de dezinformare și au multe din informații sunt false, unele din poze nici măcar nu sunt adevărate, unele sunt editate, sunt anumite produse care sunt copiate dintr-o parte, decupate și puse pe mână, de exemplu. Mă uitam zilele trecute, văzusem o riță de păr cu Bluetooth, avea o cataramă de curea, era ceva, nici nu mai știu. Sau am văzut anumiți indivizi promovează camere cu autofocus, ceea ce e o funcție, o să vedeți imediat, e o funcție foarte importantă și o să vă arăt cum să deosebiți o cameră cu autofocus și care nu are, pentru că majoritatea nu au, sau 99% nu au, pentru că doar varianta asta de aici Pro de la noi are autofocus, o să vă explic imediat ce și cum. Mă rog, sunt mai multe. Dacă o să fiți atenți la detalii, la poze, o să vă dați seama, pozele noastre sunt mai calitative, sunt nemodificate, produsele sunt exact așa cum le vedeți, noi le și avem, sunt disponibile. De regulă când o să sunați, tot aceste persoane pun prețuri mai mici și în momentul în care sunați, o să vedeți că de fapt vă recomandă altceva și la cu totul alte costuri. Tocmai de aceea fac acest video și vreau să atrag atenția asupra acestor aspecte, pentru că s-ar putea să dați anumiți bani și să nu luați țeapă de pe OLX. Bun, în acest video vreau să vorbesc despre următoarele. O să fac un demo la toate camerele astea, cum se vede pe o foaie A4 și pe un monitor. O să descriu un pic unde e mai bine să pui camera la piept sau la mânecă cu probă, să vedeți dacă e mai bine așa, dacă e mai bine așa și cum filmează fiecare. O să vă explic un pic care e diferența între captură de ecran și o poză 4K. O să vă explic un pic cum stă treaba cu calitatea la video în funcție de semnal, pentru că tot ce v-am zis acum sunt anumite persoane care duc, v-am zis, o adevărată campanie de dezinformare și zic doar lucruri care nu sunt adevărate. Și eu o să vă demonstrez cu camera pe față, o să vedeți și o să vă explic în așa fel încât chiar și o persoană care nu e tehnică să poată să înțeleagă. Și lucruri de altfel firești, logice. Despre consumul de baterie, spre exemplu, camera asta este mult mai performantă, o să vedeți că tot timpul asta de aici o să vadă mai clar. Asta consumă dublu față de asta, deci practic aceeași baterie la asta o să țină la jumătate. Și cum e mai bine? Cu baterie externă, cu baterie internă? Da, mă rog, o să vă explic imediat, dacă vă uitați la video ăsta în întregime o să vedeți și o să puteți lua decizia. Nu vreau neapărat să laud anumite produse, pentru că eu le am și astea mai ieftine, le am și astea mai scumpe și o să vedeți singur diferențele. Ok, să începem. Ce avem aici? Avem 3 camere, e varianta Pro. Varianta asta, placa de bază și senzorul ăsta, noi îl folosim atât la S3, la S4 cât și la S5. Iar aici avem variantele China, care sunt ceva mai ieftine. Am avut vreo 10 modele, din 10 modele am selectat astea două, pentru că astea sunt cele mai stabile și merg cel mai bine. Sunt diferite aplicații, cum puteți să deosebiți? Păi, în primul rând, toate camerele China au aplicații doar pe telefon sau tabletă. Pe când varianta Pro are doar aplicație pe laptop. Neavând limită de distanță, persoana care vă ajută poate să fie oriunde pe glob, poate să stea frumos la laptop, se vede mai mare, poate caută și o informație pe Google între timp. Mă rog, asta ar fi un avantaj. Variantele astea China, așa le puteți deosebi, da? Deci variantele China au doar aplicație
nu au aplicație pe calculator. Tot acest vânzător spune că camerele nu merg bine pe 4G și sunt mai ok pe 3G. Păi asta e o informație total eronată. Și ale noastre merg pe 3G. Noi acum, de exemplu, folosim acest router. Eu sunt momentan undeva în afara localității, sunt pe lângă Iași, nu am semnal 4G full, am semnal 4G la jumătate. Dar ele funcționează. Binișor, funcționează, se vede foarte bine. Toate. Dacă trecem pe 3G, toate vor funcționa. Dar e logic, nu mai au cum să funcționeze la aceeași calitate. De ce zic lucrul ăsta? Pentru că ca să trimiți video în timp real înseamnă o cantitate foarte mare de date procesată, în primul rând, și apoi trimisă la secundă. Da? Deci trebuie să fie, nu contează neapărat cantitatea, contează calitatea. Când vorbim de live video. Și atunci, cu cât semnalul, cu cât viteza la internet este mai mică, cu atât și calitatea va fi mai slabă. Eu v-am explicat acum logic, ca să înțelegeți de ce. Deci automat dacă o cameră merge pe 3G, atunci e o problemă pentru că calitatea va fi mică. Va trebui de la nivelul calității de aici, cât și de la camere. Da? Apropo, o să vă vorbesc și de 4K, că ăsta e un 4K chinezesc. O să vedeți că asta oricum vede mai bine decât asta de aici. Deci asta este asta de aici. Asta este asta de aici. Din mijloc, iar varianta Pro cu autofocus este asta de aici. O să vedeți că tot timpul asta vede mai bine decât asta, iar asta, chiar dacă e HD, noi nu mințim, da? Calitatea reală este rezoluția reală este 720, e un HD, da? Pe când astea la alte două sunt undeva la varianta, aici ai undeva poți să selectezi vreo 3-4 nivele, dar nu sunt reale, calitatea 4K nu e altceva decât un Full HD. Iar la asta de aici, la fel, ai undeva aici poți să selectezi, da? Dar o să vedeți că varianta Full HD de aici și 4K de aici se vede mai slab decât varianta HD la noi, da? Varianta reală, HD reală. Bun. O să vedeți că aceste camere nu au, probabil că ați văzut deja, nu au nasturi. Nu le-am pus nasturi tocmai pentru că vreau să vă arăt diferențele dintre o cameră cu autofocus și o cameră, asta e cu autofocus și astea au focus fix. Și o să vă arăt acum, dacă tot am precizat, da, așa, asta este o cameră cu focus manual, nasturile se învârte de aici de lentilă și apoi se fixează nasturile, odată fixat nu mai poți învârti, la fel și la asta de aici, pe când la asta, în acest nasture, această lentilă neagră, da, cu negru pe margine, lentila e pe mijloc, ea tot timpul se va regla în funcție de cum voi ține eu mâna, distanța față, sau mă rog, dacă o pun la piept, distanța dintre scris sau monitor și cameră. Tot timpul se va mișca în sus, în jos, în interiorul nasului. Pe când la astea o reglăm noi de aici pentru o anumită distanță și doar acolo va vedea bine. Tot așa să aveți grijă pentru că sunt pe OLX. Sunt persoane care promovează fals, spun că camerele lor autofocus și o să vă explic, o să vedeți când dau drumul la video, o să vedeți ce înseamnă autofocus. Ea odată la 2-3 secunde își face focusul și o să vedeți că se vede un pic în ceață și se vede clar și când duc foarte aproape și când duc mult mai departe. Da? Pe când astea la alte o să vedeți că se vede clar doar dacă țin la o anumită distanță. În momentul în care mă duc mai departe sau mai aproape, deja nu se mai vede clar și așa rămâne. Deci trebuie să mă duc înapoi unde se vede clar. Pe când asta cu autofocus pot să stau ori la 10, ori la 70 de centimetri, claritatea va fi mereu aceeași pentru că lentila tot timpul se va mișca odată la 2-3 secunde. Doar să nu te miști foarte energic, pentru că dacă te miști foarte, foarte energic, camera nu mai poate urmări. Asta nu e o cameră sport de acțiune, e o cameră ca să vă faceți treaba pentru scris. Fie el că e pe monitor, fie el că e pe o foaie, pe o pagina 4. Deci asta sper că ați înțeles care e diferența la lentile. Când o să dau drumul la live la toate camerele, o să vedeți singuri exact ce înseamnă autofocus. Pentru că v-am zis, asta, varianta Pro e singura care are autofocus. Restul, toate astea chinezești, au focus fix și nu poți face focus. Bun, haideți să dăm drumul și la un live, dacă tot am vorbit. Să vedem de unde e de aici. Așa, sper că am dat aici ok, bun. Haideți să dăm un pic și un pic mai mare. Cum spuneam, varianta Pro, da? Deci varianta Pro e asta de aici. Am și scris pe spate, Pro, China 1, China 2. Deci ce vă spuneam de autofocus, da? Nu știu dacă ați observat.
ea odată la câteva secunde se vede un pic în ceață, îmi cam tremură mâna, haideți să dăm un pic mai departe. Da? Ați văzut? Face un flash așa și atunci ea se reglează. Pe când astea alte se văd, dacă mă duc foarte aproape, de exemplu, da? Vedeți cum a făcut focus și cum se vede? Pe când astea alte două chinezești cu focus fix nu se mai reglează claritatea. Mă duc mai sus. Da? Se vede în ceață, așteptăm un pic să facă focusul. Da? Vedeți? Și și-a făcut focus. Și acum se vede bine. Da? Astea două cam pe aici se văd bine amândouă. Nu știu dacă observați. Asta deja și-a făcut focus și s-a reglat singur. Asta înseamnă autofocus. Camera își face tot timpul, vedeți cum face un flash, tot timpul, sper că se vede pe ecran. Haideți să dau eu și un zoom, pentru că aș vrea să fiu sigur că se vede. Hop. Așa, am ceva de genul. Am pe aici. Bun. Da? Deci, acum țin camera aproape. Da? Vedeți? Și-a făcut focus. Astea două se văd mai în ceață. Mă duc mai departe. Da? Asta iarăși s-a reglat și se vede clar. Pe când astea la alte două, aici se văd bine. Dar dacă mă duc mai departe, deja asta nu se mai vede. Asta trebuie să te chinui, trebuie să dai zoom și deja e altă calitate. Da? Deci cam asta înseamnă autofocus. Da? Tot timpul ea își face focusul singură. Bun, acum haideți să vedem un pic și la monitor. Deci, o să scoatem înapoi zoom-ul. Da, ăsta este monitorul, aici e monitorul. Ok, și vreau să dau tot aici zoom pe ecran ca să vedeți exact. Ok, cam aici. Bun, și acum mă duc mai aproape de ecran. Da? Și mai aproape. Vedeți că asta deja își face zoom. Deja își face, nu zoom, își face focus. Mă duc undeva la 70 de centimetri. Da? Deja asta iarăși își face focus și se înțelege. Depinde distanța acum, depinde cum mă duc. Ea nu poate fi. Tot timpul pe live să țineți minte. Tot timpul pe live rezoluția va fi mai mică și calitatea imaginii va fi mai mică. O să vă explic imediat diferența între poză și captură de ecran. Deci ea se vede bine undeva la 50 de centimetri, cam pe aici, așa. Da? Și asta se vede bine. Și asta. Da? Trebuie să-i dai un pic de timp, să nu te miști foarte energic, pentru că ea trebuie să aibă un pic de timp. Să-i dai un pic de timp să facă focus. Că dacă te miști prea repede, după cum am zis, asta nu e o cameră de acțiune, nu reușește să urmărească foarte bine mișcările rapide. Cam așa se vede pe monitor. Bun, acum aș vrea deci am făcut un demo la monitor, am făcut la 30, 10, 30, 60 sau cred că 80 am avut cel mai mult, 80 de centimetri. Haideți că aș vrea să dau un pic înapoi aici, ca să vedeți și ce fac. Da, să nu credeți că fac lucruri ascunse, pentru că vreau să fie totul cât mai clar. Așa, bun. Și acum, ok, cred că e suficient. Cer scuze că trebuie să așteptați. Bun. Unde e mai bine să pui camera? La piept sau la mânecă? Aici să știți că nu este o regulă. În schimb, dacă vrei să filmezi o foaie, o să vă dau un exemplu. Camera tot timpul, o să vedeți, ea va filma pe direcția înainte, da? Deci oriunde, oricum aș ține, nu e ca peștele, nu vede la 90 de grade. Ea tot timpul va filma pe direcția înainte. Și atunci, dacă e pe foaie și o pun la piept, automat trebuie să mă plec spre masă. Pentru că altfel va trebui să ridic foaia. Și dacă ridic foaia și cam așa ar trebui să o ții, sau undeva așa, trebuie să știți că deja se cam știe de asemenea tehnologie și e cam riscant să ridici foaia. Nu prea este ok să mai ridici foaia. E riscant pentru că apoi, dacă te vede, o să vină și o să-ți acorde mai multă atenție și nu prea mai e ok. S-ar putea să fii deconspirat.
De aceea foaia trebuie ținută pe masă. Dacă o ții pe masă, v-am zis, camera filmează tot timpul pe direcția înainte. Trebuie să te apleci destul de mult spre masă și nu o să poți să stai tot timpul în stană de piatră, să stai mișcat ca să se vadă foaia. De aceea, din punctul meu de vedere, dacă poți face lucrul acesta, poți să ridici foaia foarte bine. Nu e o regulă, am zis, depinde aici de strategia fiecăruia. Însă, dacă o pui la mânecă, mie mi se pare mult mai ok. De ce? Pentru că, în primul rând, poți să te duci foarte aproape de foaie, da? Și țineți cont, să țineți cont că pe live niciodată camera nu va prinde toată pagina. Pentru că sunt deștepți pe OLX care promovează, da, domne, prinde. Păi da, uite, prinde toată pagina. Dar nu prea înțelegi. Adică deja dacă te duci așa de departe, pe live, da? Eu fac acum captură de ecran și aici e altă confuzie care se face și anume este făcută și promovată de anumite persoane. Spune că poza trebuie să durează și trebuie să aștepți 10 secunde. O să vă explic imediat și diferența între poză și captură de ecran. Practic eu acum cu oricare din ele pot să fac o captură de ecran. Însă o să vedeți că e instant, la toate trei se face instant, însă este la calitatea care e pe video. În schimb, varianta Pro de aici poate să facă și o poză 4K. O poză care durează 10 secunde, trebuie să stai nemișcat. În schimb, calitatea este de, nu știu, 20 de ori mai mare. O să vă explic la momentul respectiv, însă acum suntem la piept sau la mânecă. Deci, dacă ai foaie, da, și pui vrei să prinzi toată pagina, să știi că nu prea ai cum pe live. Dacă o prinzi toată pagina, nu prea e clar, adică deja trebuie să te duci aici, trebuie să dai zoom, cred că ne ating telefoanele și nu merge touch-ul. Ideea este că trebuie să dai zoom și nu prea se vede foarte clar. Aici, hai să zicem că s-ar vedea. Oricum asta de aici, varianta de aici, v-am zis, este o cameră mai bună și se vede binișor, însă tot nu prinde toată pagina. Și atunci, tu tot timpul, prin cască, vei fi, și e oricum și greu în momentul în care ești acolo, e foarte greu să stai tu să poziționezi, stai că e așa, ca să prinzi toată pagina. Prin cască, ți se va spune, bă, dă mai stânga, dă mai dreapta, dă mai sus, dă mai jos. Și în felul ăsta vei fi dirijat și vei ști cum să miști mâna. Însă ce se întâmplă? Asta necesită timp. Da? Deci, ca să vadă cel de acasă, să vadă o pagină întreagă, asta necesită timp. Și, practic, durează mult mai mult să trimiți pe live, pentru că sunt promovate că, da, faci captură de ecran instant. Da, o faci instant, dar trebuie să faci vreo 20-30. Sau, mă rog, poate exagerez, aici depinde de cât de priceput e fiecare. Trebuie să faci foarte multe capturi de ecran și o să trebuiască să stai să le compui fiecare, să vezi care e de aici, care e de acolo, da? Să poți să iei toate, să prinzi pagina întreagă. Haideți să vă arăt, dacă tot, ca să vedeți un pic care e diferența. Da? Deci, practic, acum eu pot să fac o captură de ecran, poză, am aici buton, pot să dau undeva și fac poză, aici la fel fac poză, practic poza e o captură de ecran și aici iarăși la fel dau pe HD și fac o poză. Haideți de exemplu să facem la asta. Și am făcut o poză, da? E instant, la secundă. În schimb, ce aș vrea să fac acum? Aș vrea să fac o poză 4K și am apăsat 4K poză și îi zic lui ăsta, bă, nu te mișca 10 secunde. Ăsta, eu vorbesc acum de varianta Pro. Ăsta știe și nu se mișcă 10 secunde, numără ușor. Și în astea 10 secunde, poza este procesată, este luată și este trimisă în aplicație. Deci, practic, camera face poza și o trimite automat în aplicație. Pe când la variantele astea două, e doar o captură de ecran la ce trimite camera pe live. Și acum, sper că n-am mișcat, poza apare aici. Uitați un pic ce calitate are o poză. Sper că se vede. Asta este o poză 4K. Într-adevăr, ai 10 secunde, trebuie să stai să nu te miști. Însă, gândește, în 10 secunde ai trimis o pagină, uitați la ce calitate, zici că e poză făcută cu telefonul mobil. Sper că se vede, dar cred că s-a văzut destul de bine. Sfatul meu este, ca și recomandare, să dați de la YouTube, din setări, la calitate maximă, ca să vedeți, la calitatea la video la care vă uitați acum, să dați la calitate maximă ca să vedeți exact calitatea pozelor, pentru că dacă stați pe 360p s-ar putea să ziceți că nu se vede bine camera. Însă asta se întâmplă din cauza calității la YouTube, la cum o setați dumneavoastră. Bun, să revenim acum. Deci, practic, 10 secunde dacă stai nemișcat, în 10 secunde ai trimis toată pagina A4. Pe când la live nu o să ai absolut niciodată claritatea asta. De ce? Pentru că live-ul este o captură, este instant, corect,
Dar trebuie să faci foarte multe, să le pui cap la cap și să iei toată pagina. Pentru că pe toată pagina foarte greu prinzi la asemenea calitate niciodată, da? Foarte greu prinzi o din asta, poți prinde o pagină întreagă și să se înțeleagă, pentru că o să te chinui. Asta ar fi una la mână. Deci, ca să înțelegeți diferența, la varianta Pro, în momentul în care am apăsat pe butonul de 4K, aplicația trimite o comandă la cameră, camera face poza, da? Și apoi o încarcă înapoi, o încarcă înapoi în aplicație, o trimite în aplicație. Diferența e enormă și ați văzut și dumneavoastră cum se vede o poză 4K față de o captură de ecran. Dacă o să punem acum și o să deschidem captura de ecran care am făcut-o, și nu doar, asta e captura de ecran, deci deja e altă, se înțelege, dar un pic mai greu. Deci, și nu numai la asta, și la astea, e exact aceeași chestie, mai ales la astea chinezești care au focus manual. Cam asta ar fi despre funcția de autofocus. Bine că am lămurit-o acum, să știți că aceeași chestie este valabil și la ecran, doar că în momentul în care ai pe ecran, de regulă la ecran, nu prea ai timp să stai 10 secunde. Acolo, de regulă, acolo unde vrei să folosești, dacă e pe ecran, automat trebuie să folosești doar în timp real, pentru că acolo, de regulă, ai poza, n-ai timp să faci, pentru că trebuie să dai rapid, o să oferi, nu știu, informația care tu ai nevoie, așa, și în felul ăsta nu ai timp să trimiți poze 4K. Deci sub nicio formă nu o să poți să trimiți poze 4K. Adică poți, dar trebuie să ai mult timp. De exemplu, dacă ai, nu știu, o oră și ai 200 de poze de trimis, e un pic cam greu. Și atunci, automat, trebuie să folosești doar pe live. Da? Și pe live, clar, dacă ai pe ecran, nu cred că o să poți să folosești adică foarte greu o să folosești o cameră pe live montată la piept. Doar în ideea în care te vei putea duce aproape de ecran. Dacă, nu știu, cumva ecranul ăla e cu touch, atunci e mai ok că poți să pui camera la mână și nu poate să zică nimeni nimic, bă, de ce duci mâna la ecran. Și atunci ai, cum am zis, ca și la foaie, ai o mobilitate mult mai mare în momentul în care pui camera la mânecă. Poți să miști prin cască, te dirigează, dă mai sus, dă mai jos, da? Și astfel vei fi dirijat și ăsta vede tot ce are nevoie. Pe când, dacă o pui la piept, e cam greu monitorul, clar că nu poți să le iei în brațe, nici nu poți să miști monitorul, nici foaia nu poți să iei în brațe, nu prea trebuie să te miști cu tot corpul, însă se poate, nu e imposibil, dar trebuie să fii un pic de baci, cum îi zicem noi aici în Moldova. Trebuie să ține de strategia fiecăruia, trebuie să exersezi un pic acasă înainte. Nu e imposibil, deci și la piept poți folosi atât pentru foaie cât și pentru monitor. Însă trebuie să fii un pic mai experimentat, trebuie să exersezi un pic. Deci, dacă ai la monitor, ca și recomandare, folosește-o pe live. Dacă crezi că ai timp să trimiți 10 secunde fiecare cadru, să aștepți, e ok. Dacă nu, mergi pe live și dacă poți să o pui la piept, să o pui la mânecă, e mai ok. Dacă nu, va trebui cumva să te duci un pic mai aproape, pentru că nicio cameră, asta eu pot să vă garantez, absolut nicio cameră pe live nu va vedea bine, nu va putea să vadă clar, mai ales în condițiile în care ele au focus fix, nu va putea să vadă undeva la mai mult de 50-60 de centimetri. Pe când la asta, la varianta Pro, cu autofocus, dacă ai timp, haideți să facem și un test ca să nu mai vorbim. Da? Deci o să facem așa, ne ducem aici, ne ducem frumos să fim pe ecran, să zice că eu sunt acasă. Deci zic, bă, dă mai stânga, dă mai dreapta, gata, ești pe ecran, acum nu mai mișca. Pac, și acum am apăsat butonul și zic lui ăsta, bă, vezi că am dat să fac o poză. Și eu număr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Îmi tremur un pic mâna, sper că n-am mișcat. Ideea e că dacă o ai la piept nu o să tremure nimic, doar dacă ești tu emotiv și tremuri tu. Bun. Și acum așteptăm poza. Ea cam ar trebui să ajungă. Bun. Și ia uitați calitatea, diferența de calitate, cum se vede pe ecran. Deci, calitatea este net, se văd pixelii. Aproape că se văd, nu știu dacă se vede pe ăsta, dar la mine aici se văd pixelii de pe monitor. Deci, calitatea este foarte, foarte mare pe poză. Pe când la live e o captură de ecran, nu o să am aceeași calitate. Cu toate că asta să știți că vede binișor de aici. Varianta asta mai micuță. Bun.
Deci sper că am lămurit-o și pe asta cum să pui camera. Acum, ce ar mai fi de spus? Cred că am lămurit și diferența dintre captură de ecran și poză. Da? Captura de ecran e instant, pe loc, se face la ce trimite camera pe live, însă are o rezoluție și o claritate mai slabă. Dacă ai timp să aștepți 10, 15 secunde, 20 de secunde, să aștepți poza să vină 4K, folosește 4K-ul la varianta Pro pentru că este net superioară. Poți să stai la video live, poți să stai pe 1, de exemplu, că nu-ți trebuie calitate mare și merge și pe 3G, doar ca să poziționezi camera în fața foii sau în fața, îi zici la bă, dă mai stânga, gata, ești pe foaie, acum fac poza. Și atunci ai apăsat 4K-ul la număr și în 10 secunde și ai scăpat, practic, după aia nici nu-ți mai trebuie cameră. Pe când la live, tot timpul trebuie să stai să miști sus, jos, stânga, dreapta. Bun. Ce ar mai fi de spus? Pam. Calitatea la video în funcție de semnal. Bun. Iarăși aici există o persoană care dezinformează și zice, da, domnule, camera merge pe 3G. Da, ok, merge pe 3G, dar la ce calitate? Asta nu mai spune. Pentru că ce se întâmplă? Și să vă explic logic ce înseamnă. Ca să trimiți, că am mai zis un pic și la început, ca să trimiți video în timp real, nu contează cantitatea, contează calitatea. Mă refer aici la internet. Cu cât camera, cel puțin a noastră, dar și asta chinezești la fel, pentru că îți va permite aici, după cum am zis, 4K-ul ăsta chinezesc, nu știu dacă ați văzut, 4K-ul ăsta chinezesc merge mai bine merge mai slab decât HD-ul nostru care are funcția de autofocus. Funcția de autofocus, ați văzut, e foarte importantă. Mai ales dacă o pui la mână, pentru că tu tot timpul o să fii cu mâna în mișcare, sau chiar dacă o pui și la piept, dar nu o să poți să ții foaia mereu cum vrei tu. Și atunci, ea tot timpul camera va regla automat. E foarte importantă funcția de autofocus, ca să se vadă imaginea clar. Însă e important să nu miști foarte energic. Bun, deci am zis de 4K, care nu e real oricum. Cred că m-am luat cu altele și am uitat. În funcție de semnal. Bun. Cum spuneam și vă explicam, cu cât camera are disponibil o viteză la internet, deci cantitate, nu cantitate, ci calitate. Cu cât internetul este mai bun pe secundă, cu cât viteza e mai mare, cu atât camera va putea trimite în aceeași secundă o cantitate mai mare de informație. Cu cât informația este mai multă, cu atât camera, cel de acasă, va putea primi la calitate mai mare. Da? Deci eu am încercat acum să vă explic logic și cred că să mă fac înțeles, pentru că vine un profesor de geografie sau mecanic auto, nu știu ce e el, da? Și vine și zice, da, pe 3G merge camera, merge. A ta pe 3G mai face figuri, da? Varianta Pro. Da, ok. Putem scădea calitatea la mai jos și la asta. Dacă pe 4K îi dau semnal 3G, păi am terminat-o, nu mai merge, merge în reluare. Sau chiar dacă merge, deci nu, eu logic, am încercat să explic logic. Cu cât ai semnal mai bun, cu atât camera va trimite cantitate mai mare de informație, automat. E claritate mai mare. Asta sper că e clar. Și sper că s-a înțeles. Da? Sper că am explicat destul de clar, să nu vă lăsați influențat de campaniile de dezinformare ale acestui individ. Bun, acum aș vrea să vorbesc un pic despre consumul de baterie. Deci, și o să vă explic imediat de ce camera Pro, asta varianta cea mai scumpă, nu poate, adică am putea să-i punem o baterie. Însă, din păcate, ea consumă foarte mult. De ce? Pentru că are și autofocus, calitatea ați văzut că este una foarte mare, procesează și face encoding la o cantitate foarte mare de informație și atunci de aceea consumul de energie este un pic mai mare față de restul de aici. La fel și asta de aici. Ați observat că asta este asta de aici, se vede mai clar. Asta consumă dublu față de asta. Și atunci aceeași baterie, dacă o pun aici și aici, asta va ține la jumătate. E varianta de aici. Asta e varianta cu baterie internă la varianta asta, însă ține undeva la 30 de minute. Mare atenție, că așa pot să zic și eu că asta ține 2 ore. Dar mare atenție la persoanele care pun anunțuri false. Pentru că zic că țin mai mult, dar de fapt în realitate nu țin. Și v-am explicat și de ce. Cu cât calitatea este mai mare, cu atât consumul de energie necesară este mai mare și atunci scade autonomia. Bine, ok, uitați, varianta de aici, avem varianta asta, da? Asta este o cameră
Este același modul electronic, este varianta de aici. Aici este fără acumulator, este cu acumulator separat. Da? Asta ține undeva la vreo 4 ore, asta ține undeva la, ca să se vadă și mărimile, asta ține 4 ore, asta ține undeva maxim o oră. 30 de minute, o oră, asta undeva 4-5 ore. Sunt destul de mari, sunt destul de grele. Cu cât calitatea este mai mare, cu atât bateria trebuie să fie mai mare. Însă apare o problemă, de aia am zis la început că e un compromis care trebuie să-l facem, atât noi cât și utilizatorii. Pentru că toți am vrea autonomie mare, dar am vrea și camera să fie cât mai mică. Ei bine, noi nu putem schimba legile fizicii. Asta e tehnologia, asta există, trebuie să ne descurcăm cu ce avem. Și atunci, eu niciodată n-am fost adeptul bateriilor interne. Noi avem, vă trimitem, nu e nicio problemă, însă nu pot să vă arăt acum, nici n-am un cântar la îndemână, am prin zonă, dar nu aș vrea să pun, să vă las să așteptați. Este destul de grea. În momentul în care o pui pe asta la cămașă, eu îi zic bombă la asta, când pui bomba asta la bluză, cam șansele să cadă, trebuie să o prinzi foarte bine, în plus o să stragă de bluză și va filma tavanul. Sunt mai multe dezavantaje. Asta e foarte greu să o pui la mânecă, pentru că în momentul în care ai pus-o aici, deja e destul de grea și mai ales de la mers, șansele să cadă sunt foarte mari. Și de aceea eu prefer bateriile separate. Pot să pun o baterie, nu știu dacă vedeți, asta e bateria, o baterie separată, e mult mai mare, nu cu mult, adică poți să o ascunzi, e o baterie de telefon mobil, poți ascunde destul de ușor, firul este foarte subțire, ai buton de urgență, poți în caz de, Doamne ferește, să vin cu detectoare, cu ceva, ai apăsat scurt pe ăsta și ai închis sistemul și nu se mai poate detecta, pe când aici ai buton de urgență pe ăsta, bun, putem să-i punem un buton de urgență, dar e cam greu până ajungi tu la nasture să te pipăi pe acolo, ce să zic. Da? Deci, eu de aia n-am fost niciodată adeptul bateriilor interne, pentru că camerele sunt grele, nu prea poți să le pui la mânecă și v-am explicat de ce la mânecă sunt anumite avantaje. Aici, iarăși, autonomia este destul de mică la asta, pentru că, da, am camera nano, da, domnule, ține 3 ore și eu ți-o trimit și apoi o să-ți țină o oră. Bun, și apoi nu vii și îmi bați obrazul. Eu prefer să nu fac din astea. Deci eu tot ce vă zic acum, ca și caracteristici tehnice, chiar astea sunt. Pentru că nu vreau să mă cer cu clientul. Bun, și atunci, asta încercam să explic. Asta este un motiv pentru care varianta Pro nu prea puteam să-i punem, adică îi punem baterie, dar dacă îi pun bateria asta și vă ține 2 ore, deja, eu v-am zis, eu zic bombă la asta, nu poți să mergi cu bomba asta, adică bate la ochi, trage de cămașă, bate pe tavan, pentru că bateria fiind grea, tot timpul camera o să tindă să bată în sus. Și atunci, chiar dacă ai un fir, oricum nu te dezbracă nimeni, nu are voie nimeni să te dezbrace. E mai important să nu faci tu ceva să dai de bănuit decât să ai un fir care ăsta oricum e maleabil, e foarte flexibil și e foarte rezistent, e siliconic, foarte greu o să-l puteți rupe acest fir. Nu te va încurca cu absolut nimic. Adică eu am încercat să vă zic și pro și contra aici ca să puteți să luați decizia care e cea mai ok pentru voi. Da, deci ăsta e motivul pentru care varianta Pro nu prea poți să-i pui acumulator, pentru că camera va deveni prea mare, prea grea, ea consumă destul de mult și bateria ar fi prea mare. Deja eu asta consider aici varianta la asta, cu o baterie care e la limita cât să fie ok camera și ține undeva la o oră. Apoi avem aici, asta e varianta la asta de aici și cum să vă explic? Deci varianta asta e asta de aici, varianta asta e asta de aici. Astea nu au baterie, da? Pe când astea de aici au baterie. Asta este mărimea maximă pe care eu o recomand la o cameră cu acumulator. De ce? Pentru că dacă îi punem, de exemplu, cum e asta, bomba asta de aici, deja este prea mare și cine are deja o să vadă că e un pic peste mână să o folosească. Și atunci, din punctul meu de vedere, din experiența mea, e mai ok să ai un fir, ai și autonomie, nu te doare capul, poate, nu știu, mergi acolo, nu intri, se mai întâmplă ceva, se mai amână vreo jumătate de oră, o oră, ce faci? Dacă mergi la limită cu bateria, ai rămas fără. Aici, bateriile astea, cam toate bateriile astea, la variantele China, ai lejer peste 4-5 ore, la varianta Pro ai undeva la 2 ore jumate, 3 ore. Real, dacă stai tot timpul pe live,
oricum să știți că de cameră de regulă nu este nevoie decât de la început, de câteva, bine, excludem cei la calculator, că cei la calculator acolo ai nevoie să-ți meargă tot timpul. Însă, dacă ai pe foaie, de regulă camera ai nevoie doar la început de ea. Mai sunt unele persoane care se gândesc, domnule, ok, dar eu vreau să văd tot timpul, să văd ce scrie persoana respectivă. Să știți că e cam greu de făcut chestia asta. Și de ce? Pentru că tot timpul camera filmează pe direcția înainte. Chiar dacă o pui la piept, chiar dacă o pui la mână, e foarte greu, de exemplu, dacă o pui la mânecă să stai așa cu mâna tot timpul, non-stop să stai așa. E clar că o să dai de bănuit. Sau dacă o pui la piept să stai aplicat spre foaie, mereu să stai cu abdomenul aplicat spre foaie. E clar că ceva nu e în regulă. Adică, v-am zis, tehnologia deja, anunțuri sunt peste tot și toți, adică oricât de, nu știu, nu vreau să jignesc pe nimeni aici, dar de regulă persoanele mai în vârstă nu prea le au așa cu tehnologia. Sunt și foarte multe excepții, dar de regulă așa se întâmplă. Și atunci, poate persoanele astea, nu știu, mai sunt pixurile astea, de exemplu, pixul ăsta care îl avem aici, pixul, eu de exemplu să mă duc să văd la cineva un pix de ăsta, dă-o naibe că e clar, bă, ăsta are ceva acolo, vrea să mă filmeze, face ceva. Persoanele care sunt un pic mai în vârstă nu le au cu tehnologia, cu toate că și ele acum sunt puse la punct, sunt și multe excepții, deci mă repet, însă este riscant, da? Anumite mișcări care le poți face pot fi interpretate și deja ți se va acorda atenție și să nu dai de bănuit. Tocmai de aceea, cu cât te expui mai puțin, da? Când în momentul în care ai camera montată, cu cât te expui mai puțin, cu atât riscurile îți scad. De aceea, când spuneam că în 10 secunde, că deșteptul ăsta care ne denigrează pe noi, zice că, da, domnule, da, camerele lui ăla, vezi, doamne, poza trebuie să stai nu știu câte secunde nemișcat. Da, ok, dar ești expus doar 10 secunde. Apoi poți să și închizi camera, nu mai ai nevoie de ea, pentru că ai toată pagina, ai tot ce trebuie. Pe când la live, v-am arătat, trebuie să miști stânga, dreapta, trebuie să faci mișcări și pentru un timp mai îndelungat, te expui pe o perioadă mai mare, riscurile cresc. Da? Și tocmai de aceea, v-am zis, nu este o regulă. Aici depinde și de cât de dibacie, fiecare cât de ușor poate să manevreze, ține de strategia fiecăruia. Bun. V-am mai explicat asta, n-aș vrea să mă repet pentru că nu vreau să devin plictisitor. Deci cam asta ar fi despre baterie. Ce să zic? Noi facem și cu baterie, mai puțin varianta Pro. Varianta Pro e cam greu să o faci cu baterie pentru că camera consumă destul de mult. Și ca să faci, de exemplu, dacă asta ține undeva la 3 ore pe varianta asta de aici, pe camera Pro, nu știu dacă ține 30 de minute, undeva la 30 de minute maxim. La fel, aceeași baterie, dacă o punem la asta, asta consumă și asta, nu cât asta de aici, cât varianta Pro, dar consumă destul de mult și ați văzut că asta se vede mult mai clar. O să mai pun o dată ca să vedeți. Da? Da? Deci, claritate. Și asta nu se vede rău, dar ăsta are negru mai frumos, vedeți? Se vede un pic mai clar. Și chiar când mă îndepărtez, vedeți, se vede aproape la fel de bine ca varianta Pro, însă nu are focusul. Dacă o să dau acum un zoom, da, o să vedeți că nu se vede rău. Nu se vede rău chiar deloc. Dar și asta la fel consumă foarte, foarte mult asta, să știți. Foarte, foarte mult consumă. Nu se compară cu asta, dar consumă multișor. Și atunci, dacă îi punem o baterie în ea, trebuie doar așa, să-i punem o bombă de asta ca să fim siguri că vă faceți treaba, că vă ajunge, că v-am zis, poate se întâmplă ceva acolo și, domnule, nu știu, se amână cu o oră, ce faci? Dacă mergi la limită cu bateria, ce faci? Nu știu ce cam în principiu cred că am acoperit cam toate, sper că am acoperit cam toate problemele care erau, deci încă o dată, atenție la anunțurile de pe OLX, atenție la persoanele de la care comandați. V-am zis, e disperare mare și se pare că se recurg la tot felul de strategii pentru a dezinforma. Tocmai de aceea am vrut să fac acest video în care pur și simplu v-am arătat atât avantaje, ați văzut, v-am pus și pe monitor și pe foaie și mai aproape și mai departe. Cam asta e tehnologia care există la momentul respectiv. Altceva nu există. Cu asta mergem, să știți că o să vă uitați printre produsele noastre, o să vedeți că avem cam printre cele mai scumpe produse, nu neapărat ca preț, dar ca și diversitate. Și
ele sunt disponibile, nu doar punem anunțuri ca să ne sune lumea cu poze false. Da? O să vedeți că eu nu o să vă recomand. Dacă o să luați legătura cu noi nu o să vă recomandăm absolut niciodată. Dacă ați sunat pentru un produs, ok. Știu că am pierdut clienți de multe ori pe chestia asta. Da? Am pierdut clienți pentru că ei sunau pentru ceva și mă întreba, domnule, dar ce-mi recomanzi? Domnule, nu recomand. Dacă ai sunat pentru produsul ăsta ți-l dau. Eu ți explic avantaje, dezavantaje, sau mai mă sună câte unul, domnule, ce-mi recomand pentru BAC? Păi, în primul rând, eu nu recomand. Eu îmi recomand să înveți la BAC. Nu recomand să copii la BAC. Eu pot doar să dau detalii tehnice. Uite, așa se vede de aici, așa se vede de acolo. Ce faci tu cu produsul este treaba ta. Da? Eu nu recomand să copii la BAC. Sau mă mai sună, mă mai întreb, domnule, merge la permis auto? Păi hai să vă zic din start. Dacă mi-ați spus din start chestia asta, eu în primul rând nu dau pentru așa ceva. Dacă mi-ai zis din start chestia asta, din start ți-am închis telefonul în secunda 2. Eu nu vând pentru așa ceva. Asta ca să fie înțeles. Cei care au încercat probabil s-au lămurit și au văzut. Ăsta este un dispozitiv. Eu explic detaliile tehnice, unde îl folosești, ești răspunzător. Da? Ca și sfat, încearcă să nu, prin folosirea lor, încearcă să nu creezi dezavantaje în viața reală a altora. Noi colaborăm cu persoane pentru jocuri de noroc, cu detectivi particulari, în mare parte lucrăm foarte bine, însă sunt și persoane care, ok, fac chestia asta și eu dau detalii tehnice ca să vedeți exact ce și cum. E treaba dumneavoastră unde le folosiți. Iarăși, atenție, dacă filmați persoane, aici deja este obligație fiecăruia să citească și să respecte legislația în vigoare în țara respectivă, în ceea ce privește acum la noi aici. Dacă filmați persoane, știți că, sau ar trebui să știți că aveți obligația să informați înainte. Mă rog, sunt mai multe, găsiți pe net, căutați, nu vreau să intru deja, intrăm în alte detalii. Deci, încă o dată, atenție, atenție și iarăși atenție la persoanele care apelează la tot felul de strategii care nu sunt tocmai ok din punctul meu de vedere, dar fiecare este răspunzător pentru faptele lui. Cam asta ar fi în mare. Nu știu ce aș mai putea să zic. Ok, aici avem anul ăsta a apărut. Eu momentan le folosesc cu routerul de aici. V-am zis că semnalul nu e așa ok. Ați văzut că mai sacadează. Mai există, uite, bine că mi-am amintit. Tot individul ăsta ne denigrează dispozitivele noastre și spun că, da, domnule, dar nu sunt stabile și se deconectează. Unde? Ați văzut de când stă asta aici? Da? De când stă și e pe 4G la jumătate. Da, într-adevăr, are un pic de lag. Vedeți, astea sunt mai instantanee. Uitați, țin mâna, am luat mâna. Asta are o secundă aproape întârziere, dar calitatea și focusul este altul. Da? Deci, ne sunt denigrate produsele noastre, mai ales varianta Pro este denigrată că, da, domnule, dar știi, uite, are deconectări. Vedeți, de când stă aici, nu s-a deconectat absolut niciodată. Și este pe 4G la semnal și eu sunt în afara localității. De regulă, în interiorul localităților, semnalul este ok. Da? Nu există, măcar o rețea trebuie să fie care semnalul este 4G, acum este și 5G. Însă, din păcate, momentan, nu sunt camere. Aici avem varianta care a apărut, asta vreau să vă mai zic, aici avem variante de camere care au apărut anul ăsta în care cartela SIM intră direct în cameră. La fel, din același considerent, doar dacă îi punem bomba asta de aici de baterie și o punem aici, dar iarăși deja vedeți ce dimensiune ar trebui să aibă camera ca să putem să-i punem baterie, să renunțăm la firul ăsta. Și atunci, firul ăsta, eu aș prefera să-l am pentru că stau liniștit că am autonomie suficientă și camera este mult mai mică și pot să o pun atât la mânecă cât și la piept. Asta e varianta asta de aici, da? Și varianta de aici, aici e la alegere care doriți și e făcută cu router, cu cartelă, da? Are un modul care se conectează direct la cameră, da? Și pui cartela și practic nu mai ai nevoie de acest router sau de telefon. Aici e varianta Pro. Da? Aici avem varianta Pro, asta de aici, la care introduci cartela în ea.
Vedeți tot așa pe OLX mai sunt indivizi care pun, domnule, fără SIM, fără router 4G, da, ok, nu ai routerul, dar are niște camere, nu aș vrea să, cam așa ceva de groasă și mare e camera, apoi are un fir gros cam cât colierul ăsta, da, ceva de genul, mai are un modul de ăsta în care bagi cartela SIM și apoi mai are, nu vreau să exagerez, dar e o baterie de scooter, e undeva, sper să nu deconectez nimic pe aici, e undeva cam cât ăsta, cam așa, nu știu dacă se vede, cam ceva de genul e bateria aia pentru camera aia. Dar chestiile astea nu sunt spuse, se fac poze doar la camera mică și atât. Și da, vezi, Doamne, fără 4G. Și are un fir gros de cât degetul meu mic de la mână. Da, nu știu, în principiu cred că am zis și despre camerele cu cartelă SIM și despre cele care sunt promovate cu cartelă SIM, dar de fapt sunt mult mai mari. Vedeți asta ce mică și ce subțire e și bagi cartela direct în ea. Și merge bine, e foarte stabilă. Da, în principiu cred că am zis cam tot. Orice altă nelămurire, nu ezitați să ne contactați, să ne întrebați. Dacă n-ați înțeles ceva, sper că nu v-am plictisit prea mult, însă am încercat să explic cât mai pe larg și cât mai pe înțelesul tuturor și cu demonstrație să vedeți exact ce și cum. Am încercat să explic cât mai logic. Dacă aveți întrebări, nu ezitați să ne contactați, vă stăm la dispoziție.